Salutare tuturor! Astăzi avem o comandă, doar ce a ajuns și o să-i facem un unboxing. Și da, haideți să nu mai lungim videoclipul și să dăm drumul la treabă. Uitați? Avem în primul rând 10 pachete de Piccolo, încă 10 pachete de Piccolo, încă 10 pachete, mai avem 20 aici și încă 10 aici, 60 pachete de toate. În continuare avem 3 pachete de FS3, 4 chiar. Și așa pe sfârșit 2 seturi de candele romane de 20 de focuri. Cam așa arată toată comanda. FS3-urile acestea sunt de stați un pic, an de fabricație 2020. Stați un pic că vă 3,5 grame pe bucată. Aceste candele romane sunt niște candele de 20 de focuri și Piccolo, 60 pachete. Nu are rost să spun cum sunt pentru că toată lumea știe. Și da, cam acesta a fost unboxing-ul de astăzi și ne vedem la următorul videoclip. Ciao!